toți frații lui, familia lui, care luptă cot la cot cu Manu, toți cu metrii lui, frații lui, puțin volum la voce, fii atent. Dacă ai bună inima, hai la noi în Colentina. Noi chemăm și pompieri, că suntem bombardieri. Încă o dată! Dacă ai bună inima, hai la noi în Colentina. Noi chemăm și pompieri, că suntem bombardieri. Cu Manu, cu Manu, cu Manu, cu Manu, lângă noi cu Manu, cu Manu, cu Manu. Nu dăm un pas înapoi! Cu Manu, da, da, Manu, da, da, cu Manu. Când e Manu lângă noi, cu Manu, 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 Manu. Nu dăm un pas înapoi și hai, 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 hai. Ciao! Din partea lui Gogu, pentru băiatul lui pentru Dantes, încă două vorbe speciale. Nu mă vândă frații mei, că am încredere în ei. Ne vorbește lumea toată, familia adevărată. Dar nu mă vândă frații mei. Puțin domnule! La tot ce înseamnă formația mea, începând de la fratele meu Cocoș, Toni Ciolac, eu Salam, care suntem cu adevărat în familia lui de nom, de mici copii. Hai cântăm și noi o stropă și mergem la scenă să vă dea Dumnezeu fericire. Zi, fratelor, de la Cătălin Zica, nepotul lui Gica Gheară, pentru iubirea lui ca în filme, pentru toți băieții adevărați, de la Gica Gheară pentru toți băieții, și Dani Năstase, Făsui, și toată lumea. Manu, merge sus, fratele meu, să-ți trăiască frații tăi. Manule, pomină bățele! Să cântă numai de distracție, numai de fericire, pentru toată lumea prezentă. Din partea lui Bechenă pentru Manu, tot pentru Manu și pentru cumătul lui Andrei, să dea Dumnezeu fericire.